Rupe coaja, Ioane. Ioane, rupe coaja, așa. Aia a fost. Bă, ultimata, mă. Opinione, Rupe-i! Îi zic Rodrin de urgență. Aici e la bătaie, tată, nu-i la... Nu-i la dansuri. Aici e la bătaie, nu-i la dansuri. Ia, mă, zice și el că se mai răbază. Vrei să fac bătaie? N-auzi, Costi, dansuri orientale, mă, în partea cealaltă. Ia uite aici! Rupe-i gura, târgule. Bă, nu așa, mă. Ce vreau, ce face? Intrări. Ăla face intrări decât. Ia uite-o. Jaf, jaf. Cu finalizare. Hai, vreau o finalizare frumoasă. Rupe-i gura. Hai, noroc de tati în România, fiecare Hai, așa. vous savez où sont les partenaires, mais les gars, c'est le dernier. Allez, en place. De mâine seară vin și eu, Costi. Vin și eu mâine. Când plec. Vin și eu.